Ocupanta locului secund în divizia Șerif 2 a disputat meciul din cea de-a 20-a etapă în compania formației Real Succes. Satelitul Viespilor a început tare partida, dar ocaziile create la poarta adversă nu au avut finalitate. Cele două echipe nu au reușit să înscrie niciun gol, iar partida s-a încheiat cu un scor alb 0-0. De remarcat este faptul că partida dintre Șerif 2 și Real Succes a fost condusă de o brigadă de arbitri formată din femei. În urma acestui rezultat, Șerif 2 își menține poziția a doua în clasamentul divizia cu 46 de puncte acumulate, în timp ce Real Succes deține locul al 13-lea cu 14 puncte la activ. Într-o altă partidă, Sfântul Gheorghe a trecut la limită scor 1-0 de formația din capitală Zimbru 2. Găgăuzia Ugusport a învins cu același rezultat pe Victoria Bardar, iar Iskra a obținut doar o remiză pe propriul teren în partida disputată cu CF Ungheni, scor 2-2. Multe goluri s-au marcat la Iedineț, acolo unde echipa locală a trecut cu 5-3 formația FC Prut. Liderul clasamentului este în continuare Spicul Chișcăreni, care are la activ 49 de puncte după 19 etape.